Dimineața. Calendarul legilor justiției este anunțat și dumneavoastră îl cunoașteți. Proiectul de lege pentru modificarea celor trei legi ale justiției se află spre avizare la Consiliul Superior al Magistraturii. Cunoașteți faptul că CSM-ul ne-a comunicat și în scris și verbal faptul că până la final de septembrie vom primi proiectul de lege pentru modificarea legilor justiției. Mai cunoașteți și faptul că, după ce primim proiectul de lege, în mod normal, cu observațiile, propunerile CSM-ului, în mod normal urmează o scurtă perioadă de timp, dar în care trebuie să examinăm propunerile venite ca urmare a avizării CSM-ului. Repet, o scurtă perioadă de timp, după care urmează un alt parcurs de avizare, care sperăm să dureze foarte puțin. Adică forma finală a proiectului de lege o trimitem, spre exemplu, la Ministerul Finanțelor, pe Ministerul Finanțelor fiind avizator, pentru că proiectul de lege are și impact financiar. Trimitem la Ministerul Apărării, pentru că avem justiția militară. Trimitem la Ministerul Sănătății, pentru că Ministerul Sănătății are mai multe unități spitalicești care trebuiesc avizate, nu din punct de vedere profesional, medical, de către Ministerul de Resort. Sperăm că această perioadă să fie cât mai scurtă. Trimitem proiectul, prezint proiectul la guvern, sper să treacă de guvern și imediat l-am trimis, de fapt guvernul îl trimite în Parlament. Poftiți? Ați văzut ieri reacțiile liderilor PSD. Inițial se vorbea despre o eventuală remaniere. Ulterior, președintele PSD Liviu Dragnea a revenit și a spus că dumneavoastră poate sunteți puțin mai lent față de cum sunt obișnuiți cei din Sud. Vă temeți? S-a discutat despre asta cu dumneavoastră, despre o posibilă înlocuire, întrucât până acum nu ați reacționat? V-am mai răspuns la întrebarea aceasta. Cum la momentul de debut al investirii mele, când mi s-a propus să preiau portofoliul justiției, dânsii au decis și astăzi, în mod firesc, potrivit competențelor, dânsii au deplina abilitare legală să decidă remanierea mea ca ministru al justiției. Pentru că, fiți de acord, nu or să mă întrebe pe mine, domnule ministru, vreți să vă remaniem sau nu? Dar v-au fost transmise mesaje no. În aceste... No. S-a pus o presiune având în vedere faptul că nemulțumirile sunt legate și de faptul că nu ați luat atitudine referitoare la Procurorul General. Dacă astăzi CCR-ul constată un conflict între Parlament și Ministerul Public, veți cere revocarea Procurorului General? Am mai răspuns și la această întrebare. Haideți să vedem ce va decide CCR-ul astăzi. Haideți să vedem după aceea motivarea deciziei și atunci voi avansa propunerea pe care o voi formula. Da, așa. Nu ipotetic, exact la această întrebare am răspuns. Haideți să vedem dacă instanța decide astăzi. Haideți să vedem ce decide, după aceea vă răspund și eu, mă puneți să răspund la întrebări cu răspuns, să spunem așa, față de soluții ipotetice ale instanței constituționale. Poziția publică am mai exprimat-o și o mai exprim. Dar ca să am o fundamentare riguroasă pentru această poziție, evident, trebuie să vedem și această nouă decizie a Curții Constituționale.
Ce v-aș putea spune însă de principiu? Hotărârile de guvern sunt acte normative infralegale, cum se spune, sub lege, în ierarhia actelor normative. Hotărârile de guvern pot crea suspiciuni privind legalitatea. În această ipoteză, că e hotărâre de guvern, că este un ordin de ministru, verificarea legalității actelor normative infralegale se realizează de către instanța de contencios administrativ. Și dumneavoastră știți faptul că multe hotărâri de guvern au fost atacate la instanțele de contencios administrativ spre a se verifica de către judecător legalitatea unui act normativ inferior legii. Prin urmare, în opinia mea, judecătorul și după știința mea până la urmă, legalitatea unei hotărâri de guvern nu o verifică procurorul, ci o verifică judecătorul specializat în contencios administrativ. Nici pe cele cu caracter individual. Hotărârile de guvern cu caracter individual, nici mai să nu le poate anchina procurorul. Există o delimitare foarte simplă și foarte clară. În ierarhia actelor normative avem Constituția, legea fundamentală. Toate actele normative trebuie să răspundă exigențelor Constituției. Actele normative infraconstituționale, sub Constituție, se împart în două mari categorii. Cele care au putere de lege, ordonanța și legea, care se verifică sub aspectul constituționalității de către Curtea Constituțională, cele care sunt sub lege, sub ordonanță, se verifică de către instanța de contencios administrativ, de către judecătorul specializat în verificarea actelor normative infralegale. De aceea avem două tipuri de contencios când se verifică actele juridice. Avem contenciosul constituțional și ne ducem cu obiecții sau excepții la Curtea Constituțională și contenciosul administrativ și ne ducem cu verificarea legalității hotărârilor de guvern, ordinilor de ministru la instanțele de contencios administrativ. Nu cred că e nevoie să folosesc alte cuvinte, pentru că v-am răspuns la întrebare. Vă mulțumesc pentru întrebări. Ce ar mai putea investiga actele guvernului? Vă rog să aveți amabilitatea să întrebați pe dânsul. Ei au spus că există legalitate în acest dosar. Spuneți. Prin urmare, dumneavoastră, contraziceți instanța penală? Nu mă puneți în situația să repet absolut același răspuns, poate dacă vreți dumneavoastră cu alte cuvinte, pentru că chiar de voi folosi și alte cuvinte, sensul va fi absolut același. M-a întrebat ceva, domnșoară. Vă întrebam despre pragul la un serviciu. V-ați hotărât la un prag, la o sumă pe care să o avansați, la stați până la urmă ca acest prag să fie impus de către Parlament, pentru că într-un răspuns de la Comisia de la Veneția, da, se explicează că nu este nevoie de un prag financiar. Dumneavoastră știți că sunt membru titular al Comisiei de la Veneția. Dumneavoastră știți faptul că standardele Comisiei de la Veneția sunt standardele specifice statului de drept, a democrației europene până la urmă, marea familie din care, sigur, ne bucură faptul că facem parte. Mai știți, și declaram la un post de televiziune înscris ieri, faptul că standardele Comisiei de la Veneția reprezintă repere interpuse
în controlul de constituționalitate. Tot la fel de bine știți faptul că legea națională, legea internă, are cel puțin două coordonate, sigur, oportunitatea, dar are cel puțin alte două coordonate. Legea trebuie să respecte exigențele Constituției pe de-o parte, iar în legea națională trebuie transpuse prevederile directivelor europene cu respectarea specificului național și luând în considerare marja de apreciere pe care o are legiuitorul. Prin urmare, concluzionând, avem standardele Comisiei, standarde de referință, avem deciziile Curții Constituționale care sunt obligatorii erga omnes pentru mine ca ministru, pentru dumneavoastră, dar și pentru legiuitor. Și...